În episodul de astăzi vom vorbi despre un fruct foarte comun și mult apreciat în Israel, rodia. Rodia are o culoare roșiatică și conține sute de semințe aromate, dulce acrișoare. Potrivit tradiției evreiești, o rodie perfectă ar trebui să aibă 613 semințe, numărul poruncilor care se găsesc în Tora, sau cele 5 cărți ale lui Moise, primele 5 cărți ale Bibliei. Rodia este menționată de câteva ori în Scriptură chiar. Dumnezeu poruncește ca veșmintele preoțești să fie împodobite cu o rodie pe marginea de jos a mantiei. Iar israeliții, pe când erau în pustie, se plâng lui Moise și, citez, nu este nici loc de semănat, nici smochin, nici viță, nici rodie și nu este nici apă de băut. Bineînțeles, Dumnezeu știa bine ce binecuvântări alese le-a pus deoparte, pentru că în Israel, locul pe care Dumnezeu l-a pregătit pentru poporul său, rodia este una dintre cele 7 specii principale ale țării. Căci Domnul Dumnezeul tău are să te ducă într-o țară bună, țară cu grâu, cu ors, cu vii, cu smochin și cu rodii, țară cu măslin și cu miere. Și am ajuns la supermarket. Rodile ne așteaptă. Arată bine, nu? Și încă una. Mai una. Da, și asta. Nu? Ce zici? Ajung? Mai luăm una, mai stai puțin. Da, cred că și asta este bună. Da? Bun. Gata. Nu, încă una. Și asta e ultima. Gata, ajung. Am ajuns acasă cu rodile cumpărate de la supermarket, nu luate din pom. Sunt aici 6 rodii. Probabil că din aceste rodii o să ne iasă 2-3 pahare de suc de rodie. Le-am spălat și acum le tăiem. Trebuie să aveți mare grijă pentru că sucul de rodie pătează. Trebuie să aveți de asemenea un cuțit foarte ascuțit. Le avem tăiate. Mai tăiem încă una. Și acum avem un aparat de stors rodii pe care îl puteți achiziționa de la supermarket sau, bineînțeles, când veți veni în Țara Sfântă, în Israel. Și acum începem procesul de stoarcere a rodiilor. Spuneam că îți trebuie forță și după câteva rodii stoarse, probabil că apar și mușchi, nici nu mai trebuie să mergi la sala de gimnastică. Nu prea este foarte mult suc aici, după cum observați. N-am atâta forță cât au cei care fac sucul de rodie pentru turiști, care fac lucrul acesta zilnic și probabil că de sute de ori pe zi. Iar dacă nu vreți ca sucul să iasă așa de acrișor, puteți să folosiți o portocală. Știu că e portocală verde și mi-aduc aminte că odată am fost la Betlehem cu un grup de turiști și la masa de seară se serveau acest fel de portocale și unul dintre turiștii noștri a mers la bucătar și a spus că el vrea portocale coapte, nu portocale verzi. Acestea sunt portocale din Țara Sfântă, ele sunt coapte și putem să luăm una și să o tăiem. Arată foarte bine. Este exact mirosul de portocale de Crăciun când eram în România și se găseau portocale numai de Crăciun. Se poate pune și portocale. Și astfel ai un amestec de portocală cu rodie, care trebuie să știți merge foarte, foarte bine. Și încercăm să terminăm măcar paharul acesta. Din păcate nu ne-au ieșit așa cum am spus
2 pahare. Ce a ieșit un singur pahar și arată foarte, foarte bine, multă sănătate, este foarte aromat, dulce, vă doresc numai bine.